Stenele pe asfaltul lui, pentru un zâmbet și un sărut. Mi-a fost atât de ușor să încep să te iubesc și atât de firesc mi se pare să te păstrez în inimă, în minte, în rugăciunile mele, să te văd în toate planurile pe care mi le fac pentru anii ce vor veni. Știu că nu am de unde știi cum va fi ziua de mâine și cu atât mai puțin cum vor fi anii următori. Însă, atâta vreme cât sunt pe această lume, simt că nimeni și nimic nu ne poate schimba sau rupe relația. Ceea ce ne leagă este mai mult decât aș fi putut visa vreodată. Chiar dacă avem și zile mai puțin bune, chiar dacă ajungem să ne certăm de lucruri mărunte sau mai serioase, știu că întotdeauna vom găsi o cale de a îndrepta lucrurile, de a rezolva problemele și de a ne clăi drumul unul către celălalt. Îmi doresc să fiu toată viața alături de tine, deși știu că o viață nu mi-e de ajuns ca să te iubesc, să te țin în brațe, să te privesc, să te țin de mână și să spun cât de mult însemni pentru mine. Că cele două suflete până la binecuvântarea lui Dumnezeu sunt două entități separate și odată cu lucrarea Lui, cele două suflete se transformă într-unul singur. Lucia Alexandra, cu robul lui Dumnezeu Mircea Vlădou,